Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face împreună cornuri moldovenești cu gem, așa că haideți să vedem de ce ingrediente vom avea nevoie pentru a ne apuca de treabă. Pentru această rețetă vom avea nevoie de 400 de ml de lapte, 1 kg de făină grania pentru cozonac, 200 de g de gem, 100 de g de nucă măcinată, 150 de g de zahăr pudră, 3 ouă, 100 de g de ciocolată, o lingură de esență de vanilie, una de esență de lămâie, 100 de g de unt topit, 40 de g de drojdie proaspătă și puțină sare. Pentru început, vom sfărâma drojdia proaspătă într-un bol încăpător. Voi adăuga aproximativ 100 de ml de lapte cald cât să nu ne ardă la deget și voi pune aproximativ 2 lingurițe de zahăr pudră. Amestec foarte bine cu untel cât să se dizolve drojdia. Puteți folosi și drojdie uscată, 20 de grame. Vom lăsa acest amestec să stea pentru aproximativ 10 minute, astfel încât drojdia să devină spumoasă. Când drojdia a devenit spumoasă, vom adăuga cele 3 ouă, care sunt la temperatura camerei, untul topit și răcit, esența de vanilie, de lămâie și făina grania pentru cozonac, care este minunată pentru orice fel de aluaturi tospite, nu doar pentru cozonac. După ce am adăugat toată făina, putem adăuga și restul de zahăr pudră, sarea și vom începe să frământăm. Dacă doriți, puteți frământa acest aluat și la robot. Vom adăuga apoi laptele puțin câte puțin până când se va forma un aluat. Nu punem laptele tot deodată pentru că s-ar putea să nu avem nevoie de tot sau s-ar putea să avem nevoie de puțin mai mult. În cazul meu am avut nevoie de tot laptele, iar acum voi frământa aluatul pentru aproximativ 20 de minute până când va deveni suplu și elastic. Aluatul este gata și cam așa va trebui să arate. Trebuie să fie moale și nelipicios. Îl vom acoperi acum cu folie de plastic și lăsăm să crească la loc călduț pentru aproximativ o oră și jumătate sau până când își va dubla volumul. Cât timp crește aluatul, ne putem ocupa de umplutura de gem, așa că voi pune gemul într-un bol mai mare. Eu am un gem de căpșuni și zmeură, dar orice fel de gem este bun. Peste gem voi pune nuca măcinată și voi amesteca foarte bine totul. Lăsăm umplutura deoparte până când vom avea nevoie de ea. Aluatul a crescut, așa că ne putem ocupa de cornuri. Vom scoate aluatul din bol, îl presar cu puțină făină și îl aplatizez ușor. Îl voi tăia apoi în jumătate și voi forma fiecare jumătate într-o bilă. Punem una deoparte, iar pe cealaltă o vom întinde într-un disc cât se poate de rotund. După ce am întins foarte bine aluatul, îl voi tăia în triunghiuri ca pe pizza. Voi tăia apoi fiecare sfert în 3 triunghiuri. Urmează acum să modelăm cornurile. Mi-am făcut puțin loc ca să vă arăt cum se modelează. Îmi place să întorc aluatul și să-l aplatizez ușor cu mâinile, chiar dacă l-am întins. Iau apoi puțin din umplutura de gem cu nucă și pun la baza triunghiului, iar apoi voi forma un corn de felul acesta. Pentru cele cu ciocolată vom proceda exact la fel. Luăm o bucată de ciocolată și rulăm câte un corn.
După ce am umplut tava cu cornuri, le voi unge cu ou bătut și le voi lăsa să crească pentru aproximativ 20 de minute. Între timp, vom preîncălzi cuptorul la 180 de grade. Cornurile au crescut, așa că le voi da la cuptor în cuptorul preîncălzit la 180 de grade pentru 20-30 de minute. Între timp, le voi modela și pe restul. Cornurile cu gem și nucă s-au copt, așa că le voi lăsa să se răcească, iar între timp le voi coace și pe restul. Cornurile moldovenești realizate cu făină grania s-au răcit, așa că am putut să le servesc. Arată minunat, din toată cantitatea am obținut 26 de bucăți, sunt foarte aromate și pufoase. Ca să vă demonstrez, voi presa ușor unul și veți vedea cât de frumos își revine. Haideți să și rupem, să vedeți cât de pufos este și în interior. Acesta este cu ciocolată, arată absolut minunat și vă asigur că sunt și foarte gustoase. Sper din suflet să încercați și voi această rețetă cu prima ocazie și să vă placă. La revedere!